Cu ceva timp în urmă, să fie un an sau cam așa ceva, cândva după ce am început să aprofundez domeniul astrologiei, când eram într-o perioadă mai proastă, când mă gândeam de ce trebuie să văd anumite lucruri teribile în astrogramele oamenilor, oameni pe care nu-i cunosc personal, majoritatea, când poate ar fi trebuit să am un mentor sau un sfătuitor, înainte de a veni rândul meu să fiu sfătuitor pentru alții, am luat legătura cu un preot pe Messenger, preotul care mi-a botezat copilul. Nu sunt o persoană foarte religioasă, recunosc, dar totuși am vorbit cu mulți oameni și am căutat să vorbesc despre aceste lucruri care mi s-au părut apăsătoare atunci, așa că am vorbit cu acest preot și mi-am pus toată speranța în el. Căutăm pe cineva cât mai echilibrat sau echidistant. Ceea ce vreau să spun este că atunci când intri în chestiuni spirituale, este simplu să te încurci. Pe de o parte, sunt oameni foarte religioși, de foarte multe ori habotnici. Pe urmă există oamenii sceptici, oarecum ca o masă de mijloc, și sunt așa zis și spirituali sub diverse forme, cu extremele lor, bineînțeles, șamanismul și tot felul de alte lucruri pe care nu vreau să le comentez pentru moment, pentru că nu știu foarte multe despre aceste lucruri. Unii au o căutare spirituală, cei care poate au fost dezamăgiți de dezvoltarea personală și cărțile motivaționale, unde am fost și eu din păcate și care, la fel ca și mine, au căutat și încă mai caută modalități de a se cunoaște pe ei înșiși, de a se integra în lumea asta foarte complexă, ca o rotiță dintr-un mecanism mai mare. Astfel că vorbesc cu acest preot pe Messenger o vreme și îi spun ce mă deranjează, iar el îmi spune că nu știe ce să zică despre această problemă între ghilimele, dar că e dispus să mă primească, iar de aici lucrurile încep să devină interesante, luând o turnură neașteptată. Am hotărât împreună să vin într-o duminică, după slujba de la biserică, să vorbesc, că mă va asculta. Incidentul acesta s-a petrecut în perioada răcelilor, între ghilimele, și îmi era și rău, și pentru că populația prezentă la biserică este preponderent în vârstă, am hotărât să stau afară și să aștept încheierea slujbei, pentru a nu-i îmbolnăvi pe cei dinăuntru. După aceea, intru și mă duc la părintele, care îmi spune că nu poate sta, ochii soției sale prezente și ea sunt vizibil supărați. Ea pleacă grăbită, îl urmează și el, aveam senzația că fie am picat din avion după o ceartă sau ceva similar, ori prezența mea o incomodează pe doamna. Așa că eu rămân că ultimul fraier de parcă mă dusesem la însuși papa, în audiență. Poate că nu am procedat corect, să programez o spovedanie așa cum ar fi făcut orice credincios pios. Înseamnă că am greșit? Într-adevăr, nu sunt credinciosul tipic care sărută mâinile preoților. Sunt într-o zonă percepută a fi mai gri sau neagră decât este, dar nici asta nu justifică comportamentul preotului. Chiar și așa, nu mai înseamnă cuvântul nimic în zilele noastre, mai ales că preotul ar trebui să îndrume oamenii aflați în dificultate, în durere, să-i asculte. I-am scris în privat, pe urmă, că este ultima oară când ne vom mai fi văzut și nu am mai trecut pe la biserica lui, biserica pe care ar trebui să o și închidă, ca în orice afacere care are un program strict, sunt de-a dreptul dezgustat. Mulțumesc, domnule preot Adrian. Aștept comentariile voastre în subsolul acestui videoclip. Este un clip mai ciudat, dar voi continua să vorbesc despre alte aberații din același mediu, pe lângă clipurile cu care v-am obișnuit. Mulțumesc și o zi bună!